Salutare toată lumea și bine v-am regăsit la noul nostru clip. Astăzi vom reacționa la piesa lui I Silent Hey. Să o ascultăm și o să vă zic părerea mea despre această piesă, cum a creat-o, cum a făcut-o. N-am stat să o ascult, am stat numai 6 secunde din piesă, că n-am avut nici timp să o ascult. Acum o să o ascult odată cu voi și o să vă spun părerea mea despre această piesă. Vă mulțumesc pentru abonare și subscribe și haideți să dăm drumul. A pus noul mărci al lui, colecția de vară, cu isilent.ro, cursulețul ăla. Tare, n-am ce să zic. Intro-ul e bine la piesă. Bro, cum e făcută piesa asta? Deci nu pot să cred. Deci cum e făcută? What? Nu, deci e prea realistică. Deci prea realist, bro. Deci nu știu dacă a făcut-o el. Deci e prea realistă. Mamă. Câte diamante în cap, încet, sincer, nu mai au nici loc. Numărul 1 SMP cu frații mei non-stop. Intru pe Minecraft, nu ce vrei. Mamă, ce-mi place, a făcut așa cu aici, a făcut așa lent. Mamă, mișto. Intru pe server, nu zic nici hei. Faci și diamond, dar fac și lei. Filmăm unul trending, am 1.000.000 de idei. Cred că încă o seară în care vin de la minat. Pickaxe-ul craftat. Mă mir că nu l-a băgat pe Andrei 2010. Ciudat. Și asta încă o seară care nu s-a terminat. S-o-aveam măcinat, rotăm fleșa mari. Suntem clar, o cere, ea nu vorbim. Bro. Deci, nu, deci stați puțin. Pickaxe-ul craftat, diamond am lutat. Și asta încă o seară care nu s-a terminat. S-o-aveam măcinat, rotăm fleșa mari. Suntem clar, o cere. What? Deci vedeți? Deci a luat asta din Japonia. La karate acolo. Bro, deci nu cred. Bro, uitați-vă. Mamă. Piesa asta e 1000 din 10. Nu vorbim cu niciun fake. Pun la treabă să te până mă plictisez de ei. Nu mă pun pe niciun trade. Îți lipsește un diamant, vino frate să-l iei. Intru pe Minecraft, nu ce vrei. Intru pe server, nu zic nici hei. Vedeți? Andrei 2010 și toți youtuberii. Faci și diamond, dar fac și lei. Filmăm unul între ne. Vă, v-am zis că o să apară Andrei 2010. Am 1.000.000 de idei. Andrei 2010 plus TNT-uri egal bubuituri. Nu pot să accept unul major, nu mă las niciodată înfrânt în joc. Am o echipă tare. I silent, respect, I silent. Diamond și la show. Un hater se dă tare, dar se... Deci I silent. Te respect. Dacă vezi acest clip, te ador. Ți-am dat și subscribe și like la toate clipurile. Aude în ego. El vorbește cu mine, dar nu se vede pe sine. Am 100.000, tu n-ai nici 10 albine. Mină, chebi și rine, chesturi prea pline. Și-am și un diamant, îl țin în spate prea bine. Dacă vrei să ne prinzi, du-ne ei. Herghelie de cai, deci nu pone. Cred că dacă stau bine și mă gândesc, cred că iSilent e un jucător foarte bun de Minecraft. Cred, din toți youtuberii. Scrieți în secțiunea de comentarii ce youtuber îl adorați. Suntem cei mai tari, știu că ne vrei. Am la mură și cu tons, dacă vrei să
mă atingi. Tare, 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 like, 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 like. Protection-ul full pe cască, ai grijă de să nu pici. Mergem și prin Eder, avem de strider popinci. Intru pe Minecraft, nu ce vrei. Intru pe server, nu zic nici hei. Faci și diamond, dar fac și lei. Filmăm unul în trending, am 1.000.000 de idei. Da. Deci, părerea mea despre această piesă e foarte top. Deci, Asylum nu știu cum face, deci editează clipurile foarte frumos. Bă, e o chestie ciudată. Bă, deci ador toate clipurile pe care le postează, dar cel mai mult eu ador seria cu astea, cu adoptat de câine, de sirene, de mai multe feluri. Cel mai mult îmi place și clipurile cu Andrei 2010 când construiește o casă de noob versus pro versus hacker. E tare. N-au ce să zic, Island e numărul 1 la gaming. Îl ador și da. Cam acesta a fost și acest clip. Noi ne vom revedea data viitoare. Eu mi-am spus părerea despre Island, 10 din 10. Așa că noi ne vom revedea data viitoare cu un nou clip. Ceau!